care vin de la Institutul Național de Medicină Legală, stimați telespectatori, informații ce drept pe surse în primă fază, conform cărora Cristina Țopescu a murit în jurul anului nou, 28-29 pe acolo, 30 decembrie, început de ianuarie, și că prezenta urme de medicamente în corp. Sunt primele rezultate ale analizelor, vă spuneam, informații venite pe surse. Vă propun să mergem la colega mea, Alina Sorocean, ne dă date suplimentare. Alina, te rog. Am găsit, acestea sunt informațiile care vin pe surse. Medicii legiști ar fi găsit urme de medicamente în corpul Cristinei Țopescu, iar o altă informație este aceea că fosta prezentatoare de televiziune ar fi murit în jurul anului nou. Potrivit unei înregistrări care a apărut în presă, o înregistrare a unui mesaj pe care Cristina Țopescu l-a trimis unui prieten, aceasta avea probleme de sănătate. Chiar îi spunea prietenului său că se simte foarte rău, se stabilizase, dar încă nu era într-o stare foarte bună de sănătate. Se simțea o ușoară chiar depresie, putem spune, în acel mesaj. Cristina Țopescu era chiar foarte supărată de ceea ce se întâmpla, avea probleme legate de câinii pe care îi îngrija, avea 8 câini în locuință, o parte dintre ei erau ținuți în curte, iar alții în casă, și tocmai din acest motiv era foarte necăjită fosta prezentatoare de televiziune. Sunt informații care au apărut pe surse, dar se așteaptă și un raport de la Institutul de Medicină Legală. Aseară la ora 22, un vecin a sunat la 112, a anunțat faptul că nu a mai văzut-o de aproximativ 3 săptămâni pe Cristina Țopescu, nici mașinile nu au fost mișcate din fața locuinței. Drept urmare, imediat un echipaj de poliție și unul de ambulanță au sosit la locuința acesteia de aici, din Otopeni, dar din nefericire nu au mai putut să facă nimic pentru Cristina Țopescu, au găsit-o fără suflare în patul său și de asemenea au fost găsiți și 3 câini morți. Trupul nesuflețit a fost transportat la Institutul de Medicină Legală și, așa cum vă spuneam, se face necropsia. Urmează să se întocmească un raport pentru a afla cu exactitate când s-a stins în viață fosta prezentatoare de televiziune și din ce cauză. Rămâne așadar de văzut care vor fi datele oficiale venite din partea medicilor legiști. Clar este că în aceste momente familia, mama acesteia care locuia în Germania, se pare, frații ei se pregătesc de mormântare. Am stat astăzi de vorbă și cu câțiva vecini, spuneau o parte dintre ei că o vedeau destul de rar pe Cristina Țopescu, dar era o persoană foarte calmă, foarte caldă și, într-adevăr, nu au mai zărit-o nici ei, nu s-au gândit la o asemenea tragedie, ba, din contră, credeau eventual că este plecată pentru o perioadă. Avea o singură prietenă care venea aici la casa din Otopeni, o fată care o ajuta să își îngrijească animalele de companie. Așadar, sunt date foarte importante care vin de la o oră la alta. Rămâne de văzut care vor fi datele oficiale venite din partea medicilor legiști. Le așteptăm și noi cu foarte mare interes. Alina Sorocean a fost în direct. Îți mulțumim foarte mult pentru această corespondență. Au rămas alături de mine Lorena Diaconescu, psiholog, Liliana Năsase, senior editor pe B1 TV, și avocatul Lavrin Covaci. Vă mulțumesc pentru acest lucru. Doamna psiholog, m-aș adresa dumneavoastră pentru început. Această stare psihică precară, să nu-i spunem depresie, despre care vorbesc tot mai mulți apropiați ai Cristinei Țopescu, se poate întinde pe o perioadă mai lungă de timp și să prezinte anumite, nu știu dacă vreți, anumite semnale, să dea anumite semnale doar din când în când? Da, este posibil, mai ales că noi acum ne referim în mod special la perioada dinaintea sărbătorilor, când știm foarte bine că persoanele care au predispoziție către depresie sau cu comportamente depresive au această stare mai accentuată. Și este suficient să vorbim deja cu 2-3 persoane și să facem afirmații libere de genul: a, toată lumea e depresivă înainte de sărbători. Nu, nu toată lumea, numai persoanele singure sau persoanele care au trecut prin momente grele în ultimul an. Și când vorbim de momente grele, vorbim fie de pierderea cuiva drag, dar putem să vorbim și despre niște schimbări majore, respectiv schimbare de job, schimbare de domiciliu, schimbare de relații și așa mai departe. Toate aceste lucruri concură la producerea unei stări care ar putea să fie caracteristică depresiei.
Da, Liliana Năsase, tot referitor la asta, vorbeai despre faptul că Cristina Țopescu era o persoană puternică. Era o persoană puternică ce putea să treacă peste anumite încercări, dacă vrei, pe care la un moment dat i le-a pus în față viața. Deci vorbind numai din perspectiva publică, imaginați-vă absolut. Că Cristina Țopescu a apărut în ultimii ani în nenumărate emisiuni, a realizat emisiuni, a făcut interviuri cu oameni mari, să spun, ai acestei țări și nu numai. Gândiți-vă că era practic imposibil să țină ascuns dacă suferea de vreo o boală, să spun, psihică. Înțeleg din primele verificări că ar fi făcut infart în somn. Ori ăsta nu trebuie să aibă o cauză neapărat, depresia sau o altă boală. Sigur că pe fondul unor supărări acumulate de-a lungul timpului, vă repet, în urmă cu nici 2 ani, tatăl său, pe care îl venera, îl adora, îl iubea nespus de mult, a încetat din viață și sigur că din acel moment probabil că nimic nu a mai fost la fel. Însă de aici până eu nu urmele pastilelor din corp puteau să fie orice pastile. Aruncarea așa pe piață că au fost găsite și inducerea ideii că s-ar fi sinucis, nu vreau să discutăm. Nu a spus nimeni textual asta, nici măcar pe sursă informația. Nu, știu, dar ideea că numai această informație că au fost găsite urme de medicamente în corp ar duce la ideea pe că sigur că ca vârstă, ca atitudine, ca prezență publică, nimic nu duceau că nu suferea de vreo boală incurabilă, nu suferea de vreo boală pe care nu neapărat publicul să o știe. Persoanele din apropiere, familia și așa mai departe, nu suferea de niciun fel de afecțiune de acest fel. Apărea public, ați văzut, a avut emisiune pe 17 decembrie. Sigur că era supărată că nu... Imaginați-vă, ea era realizator la un site online. Gândiți-vă după cariera pe care ea a avut-o, să se trezească așa în apusul carierei către 60 de ani, nemai găsindu-și loc nicăieri. Pentru că, practic, nu și-a găsit locul, oricât am vrea să spunem. Nu cred că ar fi refuzat, să spun, Cristina Țopescu să muncească undeva sau să facă emisiuni undeva. O secundă, Lili, ți continui imediat ideea. Vreau să o salut pe medicul Monica Pop. Vă mulțumesc tare mult pentru intervenție, doamna doctor. Da, vreau să ne spuneți câteva lucruri despre Cristina Țopescu. V-am ascultat și aseară cu foarte mare atenție în intervenția pe care ați avut-o pe B1 TV și, dacă nu mă înșel, ați fost printre primele persoane care ați vorbit despre această stare precară psihică a Cristinei Țopescu, da, să nu o numim așa, depresie. De când o cunosc eu pe Cristina, era așa, iar urmele de medicamente erau niște medicamente absolut banale pe care el le lua de multă vreme, n-aveau nicio legătură cu niciun fel de tranquilizante sau de lucruri de genul acesta, deci nu e adevărat sau, în orice caz, sub nici o formă n-a fost ceva voluntar dacă a găsit niște. Vă spun că te lua absolut tot timpul câte ceva și cred că orice om aproape de 60 de ani mai ia o tabletă, mai avea niște, mă rog, mai durea capul din când în când. Na, fiecare om la o anumită vârstă mai are și imperfecțiuni fizice, nu numai lucruri perfecte. Dar nici într-un caz nu se pune problema de vreo tentativă de suicid sau ceva de genul acesta, sub nici o formă, sunt foarte sigură că nu. Iar starea asta depresivă. Vă dați seama, tatăl ei a fost legătura cea mai puternică pe care o avea, era mai legat de tatăl ei decât de mama ei, fără a fi însă legată foarte tare de nimeni din familie. Deci nu avea relații foarte, foarte apropiate nici cu frații, nici cu tatăl ei, nici cu mama ei. Spuneți că a afectat-o decesul tatălui ei în ultima perioadă, în ultimii 2 ani? A afectat-o foarte mult, în primul rând, pentru că nu s-a așteptat. Atunci când domnul Sobescu a făcut un accident vascular cerebral, am fost și eu cu ea la spitalul Elias, la terapie intensivă, acolo unde era internat, era conștient, iar nu s-a așteptat că el să se piardă, să se stingă. Ea s-a așteptat să fie mai bine, să se poată recupera. Și dintr-o dată s-a întâmplat ceea ce știți. Noi am fost într-o seară acolo și era destul de bine și a doua zi n-a mai fost. Sau a doua seară s-a stins. A lovit-o foarte tare lucrul, că n-a știut. Pe urmă, mi-a spus că și-a dat seama că ținea mai mult la el decât credea ea să ține în momentul în care n-a mai fost. Așa se întâmplă viața, de obicei.
cu frații nu avea niște legături strânse. Frații erau fiecare din altă căsătorie a domnului Țopescu. Deci erau trei copii cu trei mame diferite. În orice caz, nu se pune problema de o moarte voită. Și după decesul tatălui, doamna Pop, v-aș întreba dacă și-a schimbat atitudinea față de cei din jur, Cristina Popescu. Nu. Doar că nu mai există. De câte ori amintea de el, îi spunea Ticu și de câte ori povestea că Ticu nu mai e și așa, mai lăcrima, dar, mă rog, asta e o stare absolut normală. Din păcate, ea iubind atât de mult animalele, după ce s-a stins domnul Popescu, a pierdut și doi cătei la care ținea foarte mult. Și care au fost și unul dintre ei foarte grav bolnav și a stat lângă el până când s-a întâmplat. Pe ea o durea foarte tare acest lucru, de câte ori pierdea cât un animal, pentru că erau căței ei din casă, deci căței cu care stătea și de care era foarte apropiată și cu care își petrecea foarte mult timp. Să știți că, după părerea mea, cum să vă spun, starea ei cea mai plăcută era atunci când era cu căței ei în casă. Așa dorea ea. Să știți că ea așa a vrut și așa. Faptul că era singură este un lucru pe care ea l-a ales așa, și la fel și cu jobul, deci la fel și cu munca. Să zic că ea a plecat de la Antena 3 pentru că a vrut ea. N-a scos-o nimeni, n-a împins-o nimeni, n-a determinat-o nimeni, dimpotrivă. Au fost colegi care s-au purtat frumos. Nu, ea a fost hotărârea ei, nu a nimănui. Așa că nu că n-a fost dorită după aia, după ce a plecat de la Antena 3, într-adevăr, ar fi vrut să lucreze în anumite locuri și lucrurile acelea nu s-au întâmplat, cel puțin în timpul în care a trecut de atunci până acum. Dar să știți că a plecat de bunăvoie. Dar... Și mai mult decât atât, am uitat să vă spun un lucru, în urmă cu vreo, nu mai știu, cred că 2 ani, avea de gând să plece din țară cu animale cu tot în Italia. Și pare că în ultima perioadă s-ar fi echilibrat și din punct de vedere al jobului, doamna doctor, pentru că era consilierul Ministrului Sănătății, lucrurile decurgeau, pare să bine, în noua meserie pe care o avea. Păi nu prea a avut când să fie foarte bine, pentru că a fost timp foarte scurt. Iar ar fi trebuit să înceapă lucrul lunea trecută. Deci luni, astăzi e o săptămână. Deci să reînceapă. Să reînceapă, da. Dar până atunci au fost mai multe discuții și în sfârșit. Mă rog, deci sigur că lucrurile într-un fel, dar să știți că nu numai serviciul era problema numărul unu în sufletul ei. Erau multe lucruri, multe controverse. Așa era ea, avea o structură mai particulară. Nu era o fată foarte veselă, era o fată foarte fină, foarte gingașă, vorbea foarte frumos, se pregătea foarte serios pentru toate emisiunile, nu făcea emisiuni la întâmplare, cunoștea foarte bine și tema și omul. Deci nu făcea fără să știe. Am făcut un interviu cu ea și m-am mirat foarte tare câte lucruri știa despre mine, lucruri profesionale pe care noi nu le vorbeam, că nu stă nimeni să vorbească așa ceva cu o prietenă sau în orice caz. Și nu numai, în general, se pregătea pentru orice. Era foarte, foarte meticulos în lucru. Începea de luni să-și pregătească interviul pentru vineri seara. Deci era un om extrem de serios din punct de vedere profesional, categoric. Vă mulțumesc tare mult, doamna Pop, pentru intervenție. Te rog, Liliana, te-am întrerupt. Da, nu mai știu unde rămăsesem. Deci asta spuneam, fiind vorba despre un infarct, ce putem să discutăm? Singurele lucruri care rămân de discutat și care aș vrea să se discute și oamenii să înțeleagă, că totuși eu nu, dincolo că era ea mai retrasă, că ce spunea doamna, că nu avea legătură cu familia, să știți că nu avea legătură cu familia, pentru că îl cunosc bine pe unul dintre frații Cristinei Țopescu, nu avea legături pentru că așa a dorit ea să nu aibă legături și să nu fie apropiat de celelalte familii ale tatălui său. Ceilalți doi băieți fiind foarte apropiați, deși este o diferență de vârstă destul de mare, că unul are 25 de ani și unul 40 și ea avea diferențele între copii erau destul de mari. Dar nu au avut neapărat conflicte sau sentimente de ură, ci pur și simplu o îndepărtare, cum probabil se întâmplă în foarte multe familii. Faptul că ea era mai retrasă nu este de judecat. Sunt foarte mulți oameni care sunt retrași, care nu doresc să aibă... Ea era, cum să spun, foarte căutată prin prisma faptului că era o persoană publică și era o persoană publică...
eu zic, iubit așa, adică plăcută, da, foarte plăcută. Oamenii se uitau cu plăcere la ea. Sigur că au avut câteva episoade în viață controversate pe care mulți atunci le-au blamat și acum scriu pe rețelele de socializare că eram prieteni. Știți episodul când s-a înscris în PSD și a fost așa un șoc, wow, Cristina Țopescu, luptătoarea pentru la Revoluție și nu știu ce. Mă rog, a avut niște episoade pe care ea le-a considerat ca fiind oportune pentru viața ei, dar pe care ceilalți au avut bunăvoința, cu ghilimele de rigoare, de a le comenta, de a le judeca și acum de a scrie că eram prieteni. Eu sunt șocată când văd câți oameni scriu pe rețelele de socializare, condoleanțe, eram prieteni. Nu, unde erau acești prieteni, Lili, de pe data de 28? Unde au fost până ieri? Nu, probabil că nu erau prieteni în sensul, să spun, acelei iubiri. Dar, repet, acest lucru nu se întâmpla pentru că așa dorea ea. Nu pentru că nu avea nici un membru al familiei sau nici un prieten sau nici un colaborator sau nici un coleg care nu ar fi căutat-o. Eu sunt absolut convinsă că telefonul era plin de mesaje în perioada sărbătorilor, că oamenii au încercat să o invite în diverse locuri, însă ea a dorit să nu plece de acasă. Nu avea relații cu vecinii. Ok, spuneți-mi mie într-un bloc dacă vă cunoașteți toți vecinii. Nu stătea la bloc, dar sau nu știu, stătea la bloc nu, sau nu, la casă. Așa, dacă vă cunoașteți toți vecinii sau toți vecinii de pe stradă, că din afară e ușor de vorbit. Vai, erau și ce au făcut și ce... Nu cred că dacă că nu n-a vizitat-o nimeni vreodată la telefon, era foarte chiar rar și un prieten apropiat, în compania cuiva. Îți face mare plăcere să te trezești cu prietenul apropiat după aia la ușă. Singura chestie a fost că nimeni nu s-a alertat să sune la poliție când a văzut că două săptămâni nu mai e activă, nu se ducă neapărat la ușă, că ce putea să facă omul? Chiar dacă te duceai, Doamne ferește, la ușă și constatai că este în casă, în pat, așa, ce puteai să faci? Decât să suni tot la 112 și să spui că nu ar da semne de viață. Deci mie nu mi se pare o rușine. Să știți că eu am sunat la poliție, că râdeam, nu e momentul, dar râdeam pauza de publicitate când nu mi-a răspuns o colegă la telefon. Sigur, s-a dovedit a fi o alarmă falsă, dar nu este nicio rușine. Să știți, dacă un om dispare fără urmă, efectiv, nu se răspunde, nu răspunde pe nicăieri, trebuie să... să intru un pic în panică, nu să fii nebun, nu să faci panoramă sau ceva, dar totuși de pe 28 până pe 12, că vă dați seama că și doamna care a sunat s-a gândit mult, pentru că dacă avea vreo urmă de îndoială, vă spun eu că suna de pe 2, când vedea că totuși de Revelion, că bănuiesc că a sunat-o, că spune că ar fi sunat-o de mai multe ori, de Revelion nu-i răspunde la mesaje, nu-i citește mesajele, adică e absurd, sau punea mâna pe telefon la un prieten sau la o rudă sau la mama ei, că cineva trebuia să-i cunoască pe mama ei, să cunoască pe un frate de-al ei, că nu închidea nimeni telefonul. Sau chiar și așa, nu știu să vă spun. Pur și simplu a fost o, din partea grupului relațional, mai apropiat că așa și poate chiar și mai depărtat, că din nefericire a observat o vecină cu care vecina spune că erau prietene, eu nu știu ce să spun, că stai lângă cineva în casă și nu-ți dai seama 3 săptămâni că nu este, că nu i-a plecat mașina, era evident că era în casă, că nu cred că o lua Cristina Țopescu pe alei prin tunari să plece undeva, nu? Și aici se ridică, aici trebuie să discutăm ce se întâmplă în ziua de astăzi cu oamenii, că oricum nu știu dacă o mai putea salva cineva, e greu să spunem lucrul ăsta, dacă o mai putea salva, dacă într-adevăr a făcut infart în somn, e greu să spunem că o putea salva cineva atunci, poate doar o minune să o salveze. Același lucru s-a întâmplat și la Stella Popescu, dar au găsit-o în casă. La Stella Popescu la fel, exact, și a avut simptomele acelui infart în public, asta e revoltat. Revoltător este că au trecut 3 săptămâni, nu? La Stella Popescu era un om în vârstă care acuzase niște probleme, era cardiacă și atunci, bineînțeles, că au intrat în panică, că nu a răspuns o zi. Aici, văd că n-a intrat nimeni în panică.
Da, vreau să mergem într-o scurtă pauză de publicitate, după care o să vedem procedural ce se întâmplă mai departe și vom analiza și cu doamna Diaconescu, psiholog, și această tipologie a caracterului anului 2020 și 2019-2020, să vedem cum interacționăm cu semenii și ce înseamnă până la urmă prietenia. Revenim. Am venit în direct și continuăm să dezbatem cazul morții Cristinei Țopescu, o veste teribilă pe care am aflat-o aseară în miez de noapte. Domnule avocat Covaci, v-aș întreba, în cazul în care aceste informații care vin pe surse de la Institutul Național de Medicină Legală, conform cărora în corpul Cristinei Țopescu erau urme de medicamente, se schimbă datele problemei, ancheta? Din punct de vedere al variantelor unei morți, putem avea patru variante mari și late. Una ar fi din cauze naturale, fiziologice, către care concură cele mai multe. A doua ar fi, poate chiar și un accident, poate fi o automedicamentație care să ducă la un deces. O altă variantă este cea a sinuciderii, pe care doamna psiholog o respingea și înțeleg foarte bine de ce, pentru că iubea animalele și animalele acelea nu au supraviețuit fără ea. Și, bineînțeles, ultima variantă ar fi cauze externe, dar nici pentru așa ceva nu avem până în acest moment indicii. Deci, primele două variante probabil că ar fi cele mai plauzibile. Una ar fi cea din motive fiziologice, caz în care dosarul se va închide. Înțeleg că respectiva prietenă sau vecină sau amică, că înțeleg că totuși prieten nu prea avea foarte mulți, a declarat că obișnuia să facă acest lucru, și anume să nu răspundă 2-3 săptămâni la telefoane, să se izoleze și pe urmă să revină. Da, într-adevăr, un semn de întrebare este acela în moment, și poate că de acolo s-a generat acest telefon, în momentul în care mesajele nu mai ajungeau și telefoanele erau închise pentru o persoană publică, pentru o persoană cu activitate, pentru o persoană activă și încă tânără, era un indicator că lucrurile nu erau normale, și în zilele următoare vom avea cu siguranță de la INML niște cauze clare în care vom ști exact ce s-a întâmplat și ce a generat acest eveniment, care într-un final nu e spectaculos, cât este trist. Dar trebuie să se stabilească ulterior și calitatea celor medicamente, pentru ce erau destinate. Dacă ele erau prescrise de către un medic, trebuie să vedem în ce măsură ele corespundeau cu o eventuală afecțiune și era nevoie de ele. Dacă, bine, și dacă erau automedicamentate, între moarte și da, medicamentele, dacă respective, există o automedicamentație, rămâne să vedem cum și le-a procurat, și iarăși trebuie să vedem despre ce medicamente este vorba. Pentru că doamna Pop mi-a spus că fiind medicamente uzuale pe care o persoană și de vârsta mea, de 40 de ani, poate să le ia, înțeleg, o mai dura capul. Adică sunt lucruri normale, nu e nimic din ceea ce ar putea să ne inducă ideea că s-ar fi sinucis. E o ipoteză de lucru care duce către spectaculos, către senzațional, dar nu cred că este cauza, nu este cazul aici. Și spuneți că o astfel de anchetă ar dura câteva zile. În câteva zile ar trebui să avem un raport oficial și un raport dacă și s-ar face date de către INML în condiții normale. Nu văd de ce am putea întârzia mai mult de atât. Pe urmă, în funcție de concluziile acestui raport, ancheta s-ar putea extinde sau s-ar putea opri. Totuși, dacă cauzele sunt clare și nu există niciun fel de evidență a unor factori externi, nu avem de ce decât să credem că polițiștii și procurorul de caz, mai ales, va închide dosar. Apar datele astea, Lili, care sunt menite, pare că să ne bulverseze în spațiul public. Exact ce spuneai tu mai devreme. Urme de medicamente în corpul Cristinei Țopescu. Automat te duce spre o altă ipoteză. Comunicarea a INML, chiar și pe surse, este una execrabilă. Știi, și în cazul Caracal și peste tot. Na. Însă comunicarea tehnică, într-un raport tehnic al INML, așa va apărea. Urme medicamentoase XY, nu știu ce. Dar a face o legătură între acele medicamente și moartea ei, atunci se poate discuta despre o eventuală sinucidere. Repet, nu cred în varianta asta, că nu, decât dacă suferea în tăcere de o depresie absolut profundă despre care să nu fie aflat nimeni, să nu-și fi dat seama nimeni, înseamnă doar să fii un actor desăvârșit care... Așa, sau dacă accidental a luat niște medicamente și cum le-a procurat, niște medicamente care să ducă la decesul unei persoane, la un infarct, cu ce au fost luate medicamentele respective, nu știu, poate era noapte.
partea de Revelion și a băut și două pahare de vin. Nu știu, nu sunt nici medic, nu cunosc stilul de viață clar, și așa mai departe. Însă eu cred că a fost o moarte naturală, cred. Bine, infarctul cauzat de supărări și de multe alte lucruri, pentru că vârsta nu e neapărat una la care să mori. Dar asta cu, sigur, când auzi dinspre inimele urme de medicamente, vrei să crezi, poți să crezi orice. Deci poți să crezi orice. Poate că erau substanțe interzise, poate că a vrut să se sinucidă și așa mai departe. Dar nu cred. Da, tocmai de aceea așteptăm cu mare interes datele oficiale care vin de la Institutul Național de Medicină Legală. În două minute fix revenim și mergem la doamna psiholog Lorena Diaconescu. O să ne spună niște lucruri extrem de interesante în concluzia acestei emisiuni. Revenim imediat. Am revenit în direct pentru concluziile acestei emisiuni. Doamna psiholog Diaconescu, v-aș întreba care e psihologia caracterului uman, a noastră, a oamenilor, în vremurile pe care le trăim? Ce mai înseamnă prietenia? Că vorbeam despre faptul că timp de două săptămâni, cel puțin două săptămâni, acest om nu a fost contactat sau nu a fost suficient de contactat de apropiați încât să-și dea cineva seama că există o problemă. Da, eu am impresia că în ultimii ani cred că s-a structurat într-un fel diferit ideea de prietenie, pentru că în momentul în care am început să avem o viață virtuală, deja ne raportăm diferit la toți cunoscuții. Mai mult decât atât, dacă cineva sună la telefon pe un prieten și acesta nu răspunde, se gândește, lasă că îl mai sună și altcineva, lasă că mai are și prieten pe Facebook, cineva o să reacționeze. Nu, dar cineva o să reacționeze la un moment dat, poate nu vrea să vorbească cu mine și atât. Și ne detașăm. Este ca și cum am transferat responsabilitatea celorlalți, adică mai sunt și atâția cunoscuți, au și familie, adică de ce ar trebui să ne preocupe neapărat pe noi? Ori eu cred că ar trebui să ne aplecăm un pic mai cu atenție asupra a ceea ce înseamnă relația interumană, asupra a ceea ce înseamnă prietenie și chiar și atunci când sunt niște limite trasate clar, uneori sunt semnale de alarmă și ar trebui să luăm atitudine, pentru că atunci când cineva nu răspunde câteva zile la telefon, trebuie totuși să vedem dacă nu cumva a luat legătura cu altcineva. Bun, poate mă respinge pe mine, nu vrea să vorbească cu mine, dar hai totuși să văd dacă nu cumva dintre apropiați sau dintre colegi cineva a vorbit cu persoana respectivă. Cred că trebuie să fim mai prezenți în propriile vieți și cred că ar trebui să fim mai atenți la cei din jurul nostru, pentru că uneori chiar și însingurarea sau îndepărtarea este un strigăt de ajutor, dacă știm să-l vedem. Dar de ce s-a ajuns aici, doamna psiholog? Se poate ajunge din pricina unor dezamăgiri, din pricina unor întâmplări nefericite în viața oricui. Oricare dintre noi putem să trăim la un moment dat o nevoie de izolare care să fie, sigur, temporară. Dar ideal ar fi, atunci când simțim că suntem dezamăgiți, să încercăm să rezolvăm problema, să nu ne izolăm, pentru că, așa cum știm, singurătatea ucide, duce chiar la o depresie și care chiar ar putea să conducă la moarte. Deci ideal ar fi să încercăm să ne întărim relațiile. Pe de altă parte, mai este un aspect despre care aș vrea să vorbesc. Uneori suntem supra-solicitați fizic, uneori muncim poate prea mult și nu ne dăm seama că s-a terminat bateria și că poate ar trebui să ne oprim și să ne vedem puțin de sănătate. Chiar dacă îi vedem pe cei din jurul nostru că trag tare și că muncesc, că sunt foarte activi și îi vedem că sunt în mare formă, nu știm niciodată când s-ar putea întâmpla o nenorocire. Deci și noi ne gândim, a, mă doare puțin capul, o să iau un paracetamol și cu asta o să fiu ok. Numai că nu mă gândesc că poate inima s-a slăbit, starea mea fizică nu mai este aceeași din urmă cu câteva luni sau cu câțiva ani și se poate întâmpla oricând o tragedie. Vă mulțumesc foarte mult tuturor pentru prezența la emisiune și pentru aceste discuții. Cu mare drag vă mai aștept în platoul B1 TV. Acesta a fost Talk B1 de astăzi. Sunt Aneta Sângerozan. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Ne revedem mâine la ora 13. Rămâneți pe B1 TV la fix. Vin știri proaspete cu Alexandra Tudor. Numai bine!